Salut și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi am să vă arăt o alarmă la cleanță. După cum puteți să vedeți, avem o ușă de foc T30. Aici este emblema, adică rezistentă la foc 30 de minute, cu funcția de panică. Funcția de panică înseamnă cleanța trebuie să fie în formă de U sau dublu L, ca să nu-ți alunece. Deci când ești panicat și dai să ieși afară, nu are voie să se alunece, vedeți? Deci nu alunec în partea asta, nu-mi dă voie să alunec, da? Deci când sunt panicat, dau să ies afară, nu mi-alunecă cleanța, am ieșit afară. În acest caz avem intrarea principală din aluminiu și ieșirea de urgență cu Knauf se cheamă în germană, în românește nu știu, în germană Knauf și cleanță, drucă. Deci poți să intri la fitness și nu poți să intri la fitness. Ești același fitness, dar pe acolo intri, mergi la recepție, aici doar în caz de incendiu. Avem o intrare și 3 ieșiri. 2 de urgență cu alarmă la cleanță și una care este și intrare. Așa arată alarma la cleanță, da? Aceasta este o placă care se va lipi aici, după care vine alarma în sine. Da, precis ați văzut la multe magazine chestia asta, exact asta am să vă arăt și eu astăzi. 1, 2, 3, let's go! Și astăzi, ca toți un dic. Așa. Un bit din ăsta mai lung. Alarma vine cu șosul la ea. Chei. Este pur și simplu un cilindru care se poate schimba. Deci dacă aveți mai multe butuce și mai multe chei, puteți să puneți butucul și cheile voastre. Aici vin și niște șuruburi cu filet cu pas mare. Așa. Acum magie, înainte să începeți cu montatul, deoarece nu aveți cum să o montați, că trebuie înșurubată. Da? Așa este reset, deci ea este așa, apeși, pornește alarma, acum nu are baterie. Vine cine vine, o resetează, o ridică în sus, este iar blocată, până vine alt prost și nu citește că îi alarmă. Da? Deci în dreapta se resetează, în stânga, normal, ar trebui să o resetez până sus la capăt. Da, am blocat-o. Cumva am reușit. Așa. Acum trebuie să o desfac. Deci vine cu baterie, cu totul tot. Așa. Și aceasta este placa pe care o vom monta. Deoarece nu am dat încă în primire sau nu o să dăm încă în primire ușa, nu am să lipesc și să înfiletez alarma cu aceste șurubele, am să înfiletez direct în tablă după ce lipesc placa. Normal aș putea și să înfiletez direct, dar dacă tot n-au dus placă, montez și placă. Găurile în sus, da? O puteți aici, da? Mai târziu aceste găuri vor veni. Cam 1 cm distanță și pe mijloc, da? Așa. N-am bolobog la mine, dar numai așa ar fi cam drept. 14 de 5. 15 cu 2, 3, 15 cu 2, 3. Culmea că arată strâmb. 15 cu 2, 3, 15 cu 2, 3. Trebuie să trag banul dacă nu arată strâmb. Bun. Acum venim cu șuruburile și începem să
Acum trebuie să ridicăm de acest aluminiu. Mai greuț, dar nu. Să ridicăm în sus, să ridicăm mai greu. Putem să facem probă. Da? Deci acum este asigurată. Am oprit-o. Da? Încă o dată. Da? Este asigurat de nu pot să deschidere. Când dau să deschidere. Deci trebuie ridicată până sus, ridicată în jos, scoate bateria. Dar este mai târziu am sulpun în fâșină. Aici avem axibilul. Nu am sulpun încă că ușa nu este vopsită. Să nu fac un contact bateria până o voi monta. Asigurul de alarmă va veni lipit în mijlocul ușii. Arată frumos, că dacă ești prost, ești prost. Încă o dată, fără spune, doar la trecut. Și asta ce rămâne. Vedeți de ce am montat cel trecut? Puteam și doar cu gânditire celular, dar ar fi putut oricum să o iei. Dacă aș fi înfiletat alarma în placă cu aceste șurubele, ar fi putut oricine să o iei. Așa am înfiletat în ușă, aici poate să desfacă și să o iei, dar nu lasă șurubul din mijloc. Deci nu poate să o iei. Șurubul de astea la cutiuță. Așa, această ușă este 02, 102, să văd exact. Aici. (101) scrie 101, deoarece, după cum v-am spus, am dublă. Ați văzut ce frumos am spus, da? 103, 101, trebuie să le dau la arhitect, e treaba lui mai departe. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și pe data care mai vine.